Salutare toată lumea, numele este Blue Lion și astăzi jucăm Score. Da, stați un pic mai întâi. Options. Așa. Comentarii, asta e domnul. Așa, domnul. Uruguay, Ghana. Bă, ești șmecher joculețul dacă vreți să-l aveți. Stați un pic să pun settings. Așa. Ok. Ok, ce am făcut primul. Am făcut-o și pe asta. Deci astea sunt simple, dacă vedeți. Simplu ca bună zi. Bă, cum a prins-o pe asta, fii atent. Ce mișto a prins-o. Ia să vedem. Cum naiba să o dai așa? Direct! N-ai cum poate să dai pe asta. What the fuck, se ducea în port. Da, aici nu ia. Pe unde vreau mă să dau la vincul? E, de naiba. What the fuck? Unde trebuie? Iha. Călcăi. Frumos. Da, fac. Călcăi. Frumos. Bă, dar tu îl iei prost să moară. Frumos așa. Și acum Jutuleanu. Jutuleanu. Golao. Două. E bine și două. Hop. Ok. Și acum trebuie să... Bă, mă lași. Fac de... Bă, da. Bă, da, paralel cu cerul ești. Dacă bag de asta. What the fuck, cum ți arate de așa? Cum să ratezi așa? Nu! Este se. Uite, treia așa. Da.
Du-te unde te duci. Dacă nu, bravo, și cel mai tare, din parcare. Ok, deci pun un pic de pauză și după aia revin. Sau mai stai un pic, că poate vine ceva în cameră la mine și mai bine pun pauză decât să auziți pe fundare. În sfârșit! Dude! Când m-am chinuit la asta. Ieși? What the see? Ieși? Ieși? Nu, nu. What? Uff. Uff. What? Nu. E da, gol. A fost gol și e bine. Deci da, să mă scuzați că n-am prostat, dar e greu, frate, că eu mai fac și tenis și mi-e greu, poți să știți, că eu am tenis 2-3 ore pe săptămână. Am 2-3 ore pe... Fac de 2 ori pe săptămână, câte 6 ore. Știți? De asta mi-e foarte greu să filmez. Da, vă mulțumesc pentru cei 141 de subscriberi. Ok. Și pentru 141 de subscriberi am filmat acum că n-aveam niciun. Vrei la forfecuță? Nu, nu vrei. De naiba. Dar tu câte stiluri mă vrei? Dacă ți-aș dau eu acolo. Dacă ți-aș dau eu acolo. Bă, dar eu le dau bombe. Așa, frumos. Așa. Eu până mă chinesc eu la... Nu. Că mai ajung acolo, dau superputere. Da, am dat. Asta o știu. Da, fuck. Trebuie să dau fix. Bă, dar tu nu știi să te duci sau te prefaci? Fiți. Te naiba. Hai că ajungi la... What the era să dau gol iar. Dă-i gol, dă-i gol. Gol. Am dat-o bombeu. Deci nu știu ce se scrie acolo, dar în fine. Ia. Vă las la centrare sau se... Poate să stea pe loc și acum. Stai, așteaptă-mă. Tu vrei să o dau? What? Cum naiba? Vrei să o dau? What? Ce s-a auzit? What? Tu ce centrar? Pe mijloc
trasătare. Asta o să fie ultima. Pe ziua de azi, ultima filmare. Bă, da, ai și tu șuturi, bombei. De acolo. Frumos. Dima. Mai. Deci, să nu jur că dau mingiuca asta acum. Că nu pot să trec. Deci eu nu pot să trec de chestia aia. Tu-te naiba de Fran. Hai, mă. Că ți-am dat-o perfect. Și că sunt cam cu noi 141 de subscribers, mai facem încă una. Și ultima. Fac, da grea e să moară Chix. Dreptate. Bă, să moară Chix. Asta o facem în 10.000 de ori. Asta e, tată. Ok, deci da. Cam atât a fost cu episodul acesta. Eu am fost Blue Lion și ne vom vedea data viitoare. Pa! Bye, bye!